Acum să așteptăm să termine bungelii ăștia. Păi stai să se termine, să iasă ea. Tim, Luca. Stai să iasă ea. Nu, că tu nu înțelegi că trebuie să așteptăm să iasă ăștia. Zici de Tim, ultimul Tim. Cred că zici de hartă. Da. Nu, Tim 8. Ultimul Tim care e acolo. Da, T1 ăla, dă-i pe T1. Dar nu e, mă, că aici... Acolo sunt hărțile. Așteaptă să se termine aici la panoul ăsta, după ce intrăm pe panoul ăsta. Uite, vezi acolo, pe ăla scrie ending. Așteptăm să se termine după ce intrăm. Ai înțeles? Da. Sau nu știu, stai să vedem unde intră ăștia. Stai, mă, să vedem unde intră ăștia. De bulă. Nu, că nu. Da, gata. Gata, nebună. Deci să vezi că nu intră nimeni. Da, suntem plini. Ai văzut? Ia uite cât suntem. Când zic să așteptăm pe aia, după aceea că nu-i bun minigame-ul. Care are cel mai mulți? Stai că... Păi deja au început ăștia, că s-au dus pe T6. Că noi când ne-am cuit în T3, bă, ăștia deja au început. Vezi că ai și... Vezi că ai și... De ce? Cu ce scop? Hai pe prima. Și Team 1. Nu Team 1. Team 8. Ce-a făcut? Am venit să văd dacă au făcut ăștia ceva pe aici, da. Hai că intru înapoi. YouTube, armură, Minecraft, pasăre, love, YouTube. Hai mă, love. Da. Dă YouTube. Și la YouTube ce facem?
Pune ceva cu redstone. Nu cu redstone, cu lână. Da. Ia lână roșie, lână albă, lână neagră și facem semnul de la YouTube. Bă, Conturul fă cu negru. Ce faci mai aici? lasă-mă. Ah. Care e mijlocul ăsta? Te bună dracu să faci ceva greșit. Și că ăsta e butonul din mijloc, nu? După tine, da. Tu vrei să facem picioare? Da, mă. Tu fă-l acolo. Mm. Eu îl fac așa și tu îl faci așa. De ce ai pus asta cu roșu jos? Nu știu. Ce vrei, cu ce vrei să pun? Zic cu ce vrei să pun. Nu știu, cu... Nu. Dă-l pe alb. Nu. Nu știu. Mă piși pe prasa lui de joc. Nice. Bă, cum faci semnul mâncat ești Invers. gata. Capul în jos. Și ar trebui să fii mai pe centru, zic. Ce să se sprijine în asta. Hmm. The fuck is this? În stânga? Da, ți-o așa de la dracu. Și Andrei. Iar. No, păzea că continuă. Strigă-na. Îmi fac promovare. Gata? Zi-mi numele de pe YouTube. Andrei Barjos 93. 983. And Luca. Bun și Discord. Pune niciun. Și scrie doar pentru români. Uite cum pe mijloc. Luca? Pula mea știe ce. Dă-l drecă.
Ia. Da. Bă, Luca, Luca, puh, Luca, Luca. Dă-i, dă-i kid, dă-i kid. N-ai cu cine. Aha, dă-i bed. Nu, poate o să citesc ăștia sign-urile. Puc. Mă, crapul tăiciu. Ia! Crezi că... Dă-i bed, că nu merită. GG. Oh, i-am dat super de greșeală. Las că i-am dat bed Acum. acum. Dă-i cu nice, dă-i cu nice, că e a noastră. Nimeni nu citește sign-urile? Na. Păcat, Uite și păcat. tu, oamenii dau pup și așa. N-ai cu cine. Ăsta? Da, ăsta. De mama mea. Și ne-am luat locul 2. Bă, repede pe T4. Cum? T4 și echipa 7. Așa. Și că love. What the fuck? Cum desnezi tu love? O inimă și aia ei. Hai. Ce ne-a dat? Aoleo. Ce proști-s. Ăla o să joace singur. Bă, dacă ne pică iar YouTube, știi ce facem? Ia. Diamant, școală. Școală, nu. No, tunel. Facebook. Tunel. Nu, Facebook. Unde e Facebook? Ia. Caută repede Facebook. pe Google. Repede. Bă, Facebook Minecraft, da? Mamă, ce construcție aici avere. Să mă bată. Bă, facem like-ul ăla. Îți arată like-ul ăla? Da. Pe la ăla îl facem. Ia-ți alb, lână, fă cu lână, da? Da, eu iau bloc albastru frumos. Bun. Și alb. Bă, deci Aici. albastru închis, albastru isian și white, da? Da. Să-i să pun 1, și eu 2, pe 3, la 4. 1, 2, 3, 4. Mai jos. Dar cât în 3, sus? 4. Veni 1, 2, 7, 8. 8 aici și 7 acolo. Da, e ok. Păi 1, 2, 3, 4, 5, 1. 4, 5. Tu fă acolo că eu scriu like. Bă, 3 minute.
Deci ăsta îl umplem cu alb. Bă, zic că e și ok. Pune înapoi un bloc, am spart, că am vrut să văd cum e. Din conturi de Facebook să ne le fure hackere. Bă, a ieșit. Hai să-l mutăm mai în dreapta. Da, uite acum. Hai să-l lățim. Fii atent. Hai că mai avem 2 minute. Bă, mai luat cu 2-3 blocuri. Băi, că acum chiar că zici că e ok. Chiar acum, da. Mutăm mai încolo un pic? Nu, mai lasă-l. Gen aici. Nu, mă, lasă-l așa. Degetul. Am făcut mai gros. Bun. Colțul ăsta nu vreau să face. Asta de aici. Ba da. Hai, mă. E ok, ok. Mai bă, pune-le cu albastră, doar eu să fie cu... Lasă-l, fă repede la loc. Nu, gata, gata. Nu mai fac nimic. Lasă-l așa. What? Da, s-a buguit. Nu știu. Da, e buguit. Da. Fix atunci nu trebuie să se băgească. Stai să vedem unde intră ăștia. Ci că pe... A, nu, încă. Hai, pe 4. Da, da, unde să Da, nu uite, fie am din intrat, eu am intrat restul. ultimul timp. Ba nu, ba nu. 7. Bă, că și ce mici bun am avut. Era frumos, m-am făcut. Am scăpat de picher. Da. 5. Slabă populație serverul ăsta. Da. Păi și altul care e populat. Care ar Ăsta fi? care are 3000 de player online și nu găsește pe Skywars. Pe asta. Ai mă, 3 din... Ieși. Să încep. Nu, hai să așteptăm și pe ceilalți. Ia uite că e voting. Hai să așteptăm. 5, nu. Nu, că e doar unul. Ia să vedem unde intră băjeții. Bă, pe T2, pe T2. What? 2?
Ce echipă, ce echipă? La 3. Gata. Mamă, iar ăla singur. Tâmp, tâmp, tâmp. Dai Google în dreapta. Sus, de Sigur că fapt. da. 3, 2, 1 și dă unul lift, să vezi unul. Ia. Ba, n-am. Nava, Spider-Man, hai, că moș camion, Crăciun. biserică, Biserică, navă. camion, mamă, Spider-Man. Bă, Spider-Man. camion? Eu zic că Moș Crăciun și facem ceva ren, habar n-am. Biserică, camion, Puh. camion. Fii atent, cam idee. Ia-ți, Am văzut și caută eu repede. pe... Camion. Bine. Craft. Hai că camion să mă bată, mă. Uite-l, Care? imediat. Ai Discord-ul, da? Da. Ce mă ăsta? Camion! Fă-te mă cu răblată de aici. Hai, bă, să începem. Una. Nu. Hai, fă-l tu pe ăla. Facem expoziție aici? Mhm. 4! Nu am timp. Fă-l mă tăi acolo, bătaie, lasă-l că n-ai timp. Asta e, nici eu n-am timp la ce vreau să fac. Stai care-i fața. Băi, Mario, bă. Bună. Ce căcat de camionul e ăsta, vere? Ce încercați să faceți? Un camion. O să E intru. Skywars. Hai că Skywars. Skyblock, Sky... Sky, pe engleză, Sky, da. Ăla mă știi ce joc. Flat. Pe mapă flată. Gata. Sunteți amândoi pe Te pe ea? mă că gamstea.org. Intră pe live și o să vezi. Bă, dar nu se pune sticla. Nu? Mm. Păi că tu ai pus tu de-aia proastă de la chinezi. Da, ai pus tu de-aia proastă, bă. Ia, că merge. Nu prea. Deci că ești în tracker SMP. Trebuie acolo să... Bă, zi ceva care luminează repede. Bă, cum îi zice ăla? Gata. Glowstone, da. Poți să intru și eu după pe Gams. Da, cum să nu? Mașinițele. De tu pe la... Cât faci live așa? Bă, nu știu, când am chef. Mâine faci? Posibil. Te joci Hai, ceva că un albă? minut. Da, bag o sirenă ceva în nas. Așa? Buton. Buton am zis.
Unele chestii nu te lasă să le iei. Îi dau la Momo. Bă, nu știu ce căcat de mașină e asta, dar... E camion, Luca. Zici că e menduză. Ia. Păi dacă făceai puțin cu spațiu, cu așa, Astea mai nu? făceam. Mi-mi place. Mi-mi place. Hm? Da, mă, it's nice. Because of course. Votăm, da, sigur că votăm. Iară se blochează. Ah, Domnul Google, ce mai face? zi, Pua, Luca, very și- bad, da. Nu mă interesează. Nu, nu-i da very bad, că ne strică nouă la voturi, dă-i doar bad. Da, Ok, sigur. nu, cum ok? Ai, dar nu poți vota fără nostru. Una merge așa și una așa. Pe autostradă, bă, trebuia să facem gen pe jos, cum ar veni Ce autostradă. Trecea unul pe lângă altul, dar Mamă, n-am dar mai asta avut. ce rație asta, ce... Ce overtoring mai și ăsta? Animal de la cu coadă lată. Casă sau cum îi zice. Aici în spate mergea piscina. Ce dracu? E din Epoto, ce căcat e asta vere. Ce Dinozaur. brontozaur mai e? E avion ăsta. Da. Dar Ia bine uite că îmi aici. place că pus pe jos să... Mamă. Îți spune ce? Bă, Căcatul ăsta! și noi Luca în locul 3. Asta e camion! Vere! Luca, noi am luat locul Dinozaur. 3, Luca. Hmm. Merge Ăștia și în cât- 3 sau nu? Nu, Am intrat. nu merge în 3. Nu merge în 3, nu merge în 3. Nu, păi, Haideți pe Mergem pe Bedor? eram sală? Bedwars mergem. Bine, Ce, Luca, tu faci acum live? Da! Păi și mie nu spui ce de astea, mă Păi lași dar tu așa. știi că mai fac live așa, că nu mă apucă. Deci azi Când am sunt făcut eu cu- live 4 ore jumate cu Fortnite neîncetat. Alte 2-3 ore jumate doar cu Bedwars. pe ce jucă? Pe Bă, ce jucă dați pe Bedwars? server 1. Pe 4v4 server 1. Pe bloc smăcă? Nu, pe mâncă gangster. Jucăm tot pe Gamster? Mhm. Bedor solo sau 3v? 4. Nu, 4. 4. Server 1 sau... 1. Poate și pe Mario. Știți cum să faceți party? Da, știu eu. Ia. Ok. Scrie ceva în chat, te rog. Nu pot, nu mai trebuie o oră să joc. Ce? Da. Treci în fața mea măcar, așa. Te bagi și tu aici la poze. Deci vă cheamă... Pe asta Luca Mici și pe mine Luca Boss, chiar dacă mă cheamă Andrei. Nu merge. Vreau și cu spațiu. Stai, vină cu Luca Boss? Da, Aha. Stai, nu-mi zicea... trebuia bară bară. jos. Bianca 17, what are you doing here? Ce vrei, mă, Screen ce? asta. Să mai să văd ce screen asta. Gata, eu ți-am dat. Da. Ce scrie? Gata, poți să intri. Îmi place că aici te bagă automat, dar pe serverul ăla trebuie să alegi echipa. Ok, hai ginecologistule, vină și umblă. Ia Luca, zi, uite. unde Luca, uite-te puțin pe Discord, bă. Bă, tu joci Fortnite?
Eu da. De cât timp? Ce e sezon? Acum am alt cont și sunt tot, sunt zi să zic. Păi Default. zici din ce sezon te joci? Joc din ăla cu apă. Nu știu Sau care de- e acolo. Adică sezonul 1, chapter 2, nu? Da, cu grapplerul ăla care Aha. puteai grappler cu... Da, ăla. Da, da. Mersi. Poate ne jucăm mai încolo. Păi știi care e faza? Eu joc de pe aplicație. Poftim? Eu joc de pe aplicație. Joacă gen la ei în browser. Ah. Îi trimite video doar. Are PC de la NASA. Mai cunosc eu pe unul. Sincer, știi ce e bine? Chiar știu să joc. Că știe să mă arunce cineva jos, aia e bine. Bă, Fiol, din zona aurii. M-a violat, castrat. Ai mă, n-ai mă cum să dai așa de tare. Nu e că l-am aruncat Luca. Pentru tine. Hai, Da, mă duc ei la vin emeralde, din nou. luați astea să Mă mă duc, mă duc peste ei. Ia. Pe mama lor. să duce peste ei. Nu te duc, o să te arunce. Bun. N-am făcut... gol. Vină cu mine, vină cu mine. Ah, Aha, mă duc în... Unde sunt emeraldele? În centru. uite-le. Sus. Vine rol. Aoleu, unde sunt? Decât unul. Mă duc cu ăsta. Da, nu lasă. Se duce pe albastru. Mă duc eu să-l dubăr. Oh, ce mai speriat ăsta. Ăștia nici nu mai au pat de la Blue. Nu? Nu mai Mă, au. dar chiar Blue Până n-are. vedeți că îi au doar lemn. Fii antenă că mi-au topor și go peste. Da, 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 două hituri, ha, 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 ha. Nu, că Luca nebunește până la final. Două hituri, da. Două hituri mă bagă în marmant. Dai contra unul. Parcă era mai fain serverul ăla alt. Era gen mai Loc- colorat, loc- mai. Care? Dar ce mă duci, gheiuț? L-am aruncat în voi. Toți rasa, uite. Tragi cu arc. Ai grijă. Vrei gold? Bă, vedeți că ne sparge, bă! Unde? Unde? La noi la bază. Pune, acoperă. Ah! Mamă, cât mai aveau. Îi trebuie... diamante. Păi că mă duc eu la diamante, că am ajuns. Ai ajuns? Bă, vedeți Bă, că veni vine. ăștia. Bă! Dar Bă, țărântocilor! Bă, țărântocilor! Bă! Oh, mai că ne-au Cazi. distrus. Slash live. Slash hub. Ișamaș pe măta. Copil infect. Aoleu. dau hub. Da. Pot să dau direct play game. Sau așa? Va Bă, băga? ne jucăm Fortnite, mă? Eu nu pot. Dar voi câte ore? Tu faci online, Luca? Cum? Tu faci online? Ce să fac? Ore. Da. Dacă e, îmi dai mesaj. Dacă vrei să jucăm Fortnite. Știi? E de hai în seara. Toți trei. Gen acum. În seara asta. Eu nu pot juca în seara asta. Sau aștepți tu 300 și ceva sau 200 de minute. Pentru? Ca să pot să mă joc. De ce? Secunde, nu știu. Ca să mă pot juca. Fortnite. Ceva nu-i clar, nu înțeleg. Da. Peste cum ar veni server sau cum, că nu înțeleg. Da. Practic mă joc pe browserele lor.
Agentul nu-l plătești? Nu, pentru că... Bă, dar vin Da. ratatul ăsta de albastru. De ce voi ați dat start? Da, nu ești în lobby cu noi? Nu. Și căcatul ăsta cine-i? Că tu ai dat slash hub, mă, de-aia. Nu, mă. Nu, da. Asta Fuh. nu înseamnă că am pierdut. Dă-mă slash hub. A, De bă, ce? să așteptăm 200 de secunde sau că trebuie să jucăm Fortnite. Hai să așteptăm. Sau Acum- aș putea să-l pornesc și să ne mai jucăm Minecraft. Păi da, aia Până mă bagă. Da, bine, atunci. Eu îmi deschid Epic-ul până atunci și încă 200 de secunde până pornește jocul. Eu unul să deschid Epic-ul și poate fac și o rezoluție de căcat. Că se vede, zici că e dinainte să înceapă Fortnite. Să-mi zici în cât timp îți pornește la serverul. Ok. Pe ce site Vrei joci? să spun? Cum adică? Cumva pe site-ul lor de la Fortnite. Nvidia? Da, Nvidia. Pe el a jucat. Ah, Am jucat și pe Boosteroid de la un prieten. și cum e pe boosteroid? Pe Boosteroid, dacă n-ai net, a dus cu A, deci e adevărat ce am auzit. Da, dar ăștia Da, vor pe boosteroid cu caca. net de la NASA să ai. Cum am eu. Da, știi, dacă e de pe GeForce, da, chiar dacă ai un net slăbuț, îți apare că te miști foarte bine. Aha, dacă mi se dă update. Eu îmi las, mie mi se dă FPS-urile automat la 120, eu le dau la 60. FPS-urile Da. ca FPS-urile, dar eu trebuie să fac update-ul. E 70%. Da. Păi știi că eu mă joc din anul Paști. Dar ăla se face repede acum. Că gen nu Da, cred că știu. mai face cineva update. Mi-au văzut băieții de pe live jocul crăcat, vai. Ce mă fac eu Ce? acum? Ce joc racat? De launcher-ul mi l-au văzut. Mi-au văzut Aoleu. launcher-ul de la Minecraft. Crăcat. Ce rușinică. Vai, vai, vai. Dați-mă Dați-mă 1,5 Flaginto. milion să-mi iau și eu. Minecraft-ul cum trebuie. Și lui Hai, Andrei și trei lui să- Mario. Hai, trebuie să ne luăm. Donați. Donați, băieți, donați. Donați. Da, scrie o comandă în chat. Slash donate $5. Vezi dacă merge. Nu, serios, intră tu, Andrei, și vezi că o să meargă. Deci, intru Sau aici. slash me donate. Așa, slash me. Spațiu. Tu. Deci, slash A venit roșu. Mă, me. Așa. donate. A venit roșu. Donate. Cu D la sfârșit. Donade. Donated. Donat. Ed. Et. Mă rog. Așa. Spațiu. 5 Ok. semnul de dolari sau... Da. Sau euro. Păi, între mii și donate de lui spațiu. Da. Așa. Și... Spațiu după donate $5. Semnul de dolar. Gata. Uite. Ce înseamnă 5 dolari? Ai scris slash me? Da. Donate Îmi place că ți-am donat 5 euro, dar nu ți-am donat nimic. Ah, e clar. N-ai ce. Bă, dar nu pot să știu. Nu contează. Bă, vezi dacă merg comenzile astea. Slash this. Discord. Cred că trebuie să am noi botul deschis. Ok. Imediat. Login. Uite-te ce-am donat pentru tine, prietenul meu. E special pentru tine asta. Așa. Trebuie. Bun. Ui. Dar suntem la televizor.
Ia. Mă bag în 218 minute. Minute? Sincer, scrie altcumva. Gaming e în engleză și nu prea sunt eu bun la engleză. Din 18 s-a făcut 209, ok, 208. Practic, timpul ăsta trece repede dacă e să vorbim așa. Și când mi se încarcă, știi ce-mi place? Mă dă direct în browser, adică nu trebuie eu să stau să-l deschid. Da. Mă bag, Luca, dă și îmi mie face link. treaba. De la? Stream. Stream. Other Dau play? montages, Dau here's play? another incredible montage Să featuring dau a bunch stream of în iPhone. amazing streamers. V-a băgat în meci? Nu, eu de intru. Păi, dar ce să porni serverul? Nu. Update-ul. Nume de utilizator. Pulipești. Ați intrat pe Bezos sau? Bă, să Nu, vedem eu care intru pe zbor. Fortnite să-mi fac ceva. Ok. Unii de pe bor. Bă, până deschide asta serverul, hai să dăm în două. Nu, dar vreau să fac setările, lasă-mă în pace. Bă, cât mă Bitcoin, nu? 50 de mii. 55. Voi câți V-Bucks aveți? Eu am 200 și aia, frate. cum de la Petel pe... N-ai mă cum. Stai că se joacă Minecraft-ul, că da. Vă jucați că se Minecraft joacă. sau dați două? Eu dau de setările. Să ne spui când te bagă. Ok. Să dai un meci de foaie. Atunci Donați. eu mă antrenez atunci. Pardon. Cam în cât timp o să fii gata, Matidu, Andrei? Bă, Luca, îmi zice că accesul este refuzat. Mai dă o dată link. Da, ți-am dat de la dashboard, dar nu știu dacă pot să-ți dau link. Da, scrie Twitch, acolo la Twitch scrie Flaginto. Lasă. Am o grămadă de follower, dar mulți și-au dat unfollow. Nu contează. Eu nu-mi dau. Nu să bagăm solo. Bă, eu intru pe creativ, Luca, dacă vrei să vii. No, creativ. Îmi place. Ai văzut descrierea de la live? Îți dai seama că nu stai așa că intru de pe CFL. Bine ai venit, așa. Și ce vrea să fie în descriere de la asta? Minecraft, română. A, da, e notificarea, mă. Prna aia. Prnaia. Las că pun la titlu. O virgulă Bă, dar frumoasă. ăsta, Luca, mie mi-arată că e doar un urmăritor. Face. Și ăla cred că sunt eu. Eu greșești. Eu sunt. Gata. Vezi dacă s-a actualizat titlul. Stai așa și nu pleci.
Maimune, eu îl bat pe unul și vine celălalt. Așa s-a ales. Ai văzut că iubita lui prostul ăsta lui... Aia care a Crezi că făcut ești pe 100 Twitch? în câteva minute. Așa. De atunci Zi. de când a făcut 100 abonați, Așa. 109, 108 cât a făcut, nu mai Așa. făcut subscriber. Nu? Nu. Păi Am și dez- ce Pun vrei? canalul. Vrei M-am să Și ce a vrut dezabonat să deja. vadă? Și ce a vrei vrut să să pun vadă lumea? canalul de tu de pe server? Să-i vadă fața. Am aș pe fața ei. Și după Vrei ce să nu spun se mai uită canalul de nimeni. Twitch? Cum? Vrei să spun canalul de Twitch pe server? Uite, uite așa de încet. Vrei să spun canalul de Twitch la mine pe server? Da. Bine. Chiar te rog. Bă, așa de bine știi să dai. Bă, Ce ai? leave a match, leave matcha. Matcha, racapacea. Ce jocuri free mai sunt aici pe Epic Game? Absolut Drift. What is this? 60 mă. Că